câini lăsați așa de izbeliște, eu îi țin în lanț, fiecare și ține în lanț, care vin și atacă animale, egal că sunt animale, sunt animalele noastre, nu? Acolo copii se joacă. Acolo copii se joacă, acolo pe câini, trebuie joacă. Să mergem să aruncăm cu pietre. Domnul primar nu face nicio, nu ia nicio atitudine. Ce ar trebui să facem? Ar trebui să ne omoare și pe noi, să bătrânii mai se plimbă, copiii se joacă. O să îi aduc mâine, îl dezgrop, mâțu, și îl aduc la domnul primar pe masă. Mie mi-s dragi animalele, eu n-aș vrea să le omoare, să le prindă să le omoare, dar să facă ceva cu ei. Mâțu meu, o fă mâțu meu și alu vecina, uitați aici, vă arăt poze, poze cu mâțu meu, poze cu mâțu celălalt, acum două zile. Na, uitați, sfârteca de câini, uitați-l aici, ăsta e mâțu meu, cum l-am găsit, da? Aici? Și mai un mâț acum câteva zile, uitați-o aici. Iar acolo, uitați, de-abia sufla. Ce mai trebuie să se întâmple? Ce trebuie să se mai întâmple? Nu știu, să facă ceva. Da. Sau dacă sunt animale, asta înseamnă că ce? Poate să... Cred că mai animale suntem noi oamenii ca animalele. Deci să facă ceva domnul primar dacă nu merg la poliție. Și v-am zis, mâine îl dezgrop și iar îl îngrop, îl aduc la primar și îl pun pe masă. Să ia atitudine, îs copii, se joacă. Uite ce frumos. Să facă un adăpost. Egal câți bani intră, că intră bani mulți și într-o primărie. Și poate să-și facă parte și pentru animalele cu adăpost. Că doar nu dau un cap la nimeni. Deci, efectiv, trag un semnal de alarmă care nu-i ok. Nu-i ok. Dacă n-ați mai văzut până acum să vină cineva cu mâțul mort, dubit și înțepenit la primar să-l pună pe masă, o să vin eu ca să facă ceva. Să facă ceva. Sunt niște suflete. Mâine poate să se întâmple o tragedie, nu? Deci trebuie să fim puțin umani. Nu? Puțin umani. Să-și facă parte din banii de primărie sau câți intră într-o primărie și să facă un adăpost, să-i țin acolo. Conform legii suntem obligați să facem un adăpost. Păi atunci dacă e obligat cu atât mai mult, parte că suntem în vestul sălbatic. Dar asta e altă poveste, să rezolve cu treaba asta. Dar până acum, de ce nu s-a făcut nimic până acum? Asta pe domnul primar puteți să-l întrebați. Ați văzut cât a fost înțelegere, s-a făcut treaba. Vă imaginați atâția câini, ce fac cu copiii? Mai lasă afară pe stradă, nu-i lasă, îi mușcă? Aici aveți dreptate, e o problemă mare cu câine. Dar trebuie rezolvat cumva, trebuie făcut ceva. În fiecare dimineață și seară splin, la noi în față splin de câini câte 10. Cum rezolvăm? Mi-a să se dezvice în primăria asta, ajutați-mi, spuneți și ceva, părerea noastră. Am făcut un amendament împreună cu colegii din Consiliul Local și o să alocăm o sumă pentru... una de post și a sterilizat acești câini. Așteptăm să vedem când se va rezolva și problema asta, pe lângă cele o grămadă care sunt. Sunt probleme. Sunt multe.